Și bine am găsit la o nouă serie de Minecraft și anume Minecraft Pocket Edition, versiunea 0.14.0, cea mai nouă versiune, da, sezonul 1, tocmai ce mi-am făcut și eu mapa. Bun, haideți să merg, să iau niște sugarcane-ul ăla de acolo. Și dacă vă place această serie, nu uitați să dați un like și voi continua cu mai multe serii. GTA Vice City, de toate. Nu voi putea să postez și GTA San Andreas pentru că, frate, pur și simplu am un bug pe telefon în care când îl instalez și vreau să intru în el, nu mă lasă. Nu știu ce mi-are bug-ul ăsta, dar promit că voi face alte serii cu alte jocuri, adică, da, o să vă prezint aplicațiile pe telefonul meu, toate chestii. Unde s-a dus lâna aia? Deci. Bun. Acum, ce să facem noi? Ce face un om prima oară când intră Minecraft? Face un crafting. Și după aia continuă să meargă, să-și găsească un loc de casă, nu-i așa? Bun. Ne mai uităm noi pe mapă. Un picuț. Așa. Bun. Trebuie să pun o pauză și revin. Ok, bun, am revenit. Da. Da, am avut o treabă. Bă, tot repede mi se mișcă tempuii mei de imagine. Fratele meu, chiar nu știu cum să o dau, adică, vezi, și voi am dat-o cât de puțin am putut eu. Nu, frate, mi se mișcă prea încet acum. Ceva mai rapid un pic. Bă, hai bă. Bun, gata. Nu mai facem noi prostii. Hai să ne umblăm acolo și să-i dăm drumul la acest Minecraft. Frate, am săgețele astea puse prea mari. Prea mici, stați un pic să le pun mai mari. Să merge? Ne, prea mare. Da, pun o pauză și revin după ce mi l-am. Ok, bun, am revenit, mi l-am făcut. Asta vreo, cred că 10 minute. Da, primul episod va fi de 5 minute, restul va fi mai mare de vreo 10, 15, 20. Ok, am filmat 4 minute, mai filmez un minuțel, până îmi găsesc locul de casă, după aia stingem și facem următorul episod. Așa, hai să luăm un dovleac de ăsta să ne-l punem în cap. Te o luăm pe toți că putem face plăcință sau ceva, nu știu, ceva din ei. Lăsați-mi în comentarii ce să făcea din ei, că chiar nu știu. Așa, hai să ne punem unul în cap. Cum se vede? Cred că nu vedeți nimic.
un erga cu care ne descrieratul, nu văd nimic. Să ne luăm jos. Da. Bun. Bă, frate, cred că ăsta va fi locul de casă. Nu? Da, ăsta. Bun, dar din păcate va trebui să închid acest episod aici. Dacă v-ați plăcut, dați un like, subscribe, share și coment și pe viitoare. Vreți tuturor o zi bună. Pa, pa!